Bună ziua, începe Jurnalul Economic, sunt Ligia Munteanu. Investment grade sau junk, o decizie crucială pentru finanțele țării va fi luată în această seară de Standard & Poor's, cea mai mare agenție de rating. Practic, economiștii agenției vor analiza în detaliu finanțele publice și vor decide dacă România va fi menținută în categoria statelor recomandate investițiilor sau vor spune că țara este mai riscantă și nu o recomandă pentru investiții. Analiștii de la noi spun că sunt indicatori macroeconomici care ar justifica menținerea ratingului în categoria bună pentru investiții, precum nivelul de îndatorare, care nu este mare comparativ cu al altor țări care au același calificativ. Problema este însă deficitul bugetar. Situația a început să se deterioreze încă din anul 2015, când guvernul a redus taxele, iar apoi au început să crească și cheltuielile. Ce a pus capac este acum noua lege a pensiilor, care prevede majorarea cu 40% în acest an, după o creștere de 15% anul trecut. Va însemna o presiune fantastică pe buget în anii următori, iar deficitul ar putea ajunge la peste 7% în 2022, potrivit datelor Consiliului Fiscal. Deci, nici vorbă de o reducere a deficitului către ținta de 3%. Din această cauză, ratingul acordat de agenție va ține cont aproape exclusiv de decizia autorităților de la București cu privire la majorarea pensiilor. Guvernanții au spus de mai multe ori că o decizie va fi luată după jumătatea acestui an, dar au dat semnale că pensiile ar putea fi crescute cu mai puțin de 40%. O soluție de compromis care ar putea împăca agențiile de rating și ar oferi venituri suplimentare pentru milioane de pensionari înaintea celor două tururi de alegeri din acest an. România are, cum ați menționat, trei calificative negative, de fapt anticipații negative de la toate cele trei agenții de rating internaționale importante. Acest lucru înseamnă că este o anumită probabilitate, în general, statistic vorbind, undeva la 30%, ca un outlook negativ să conducă la o diminuare a ratingului. Deci există o probabilitate ca astăzi S&P să downgradeze. Opinia mea va depinde de cum anticipează agenția evoluția deficitului bugetar al României. E adevărat, deficitul bugetar al României este în linie cu deficitele celorlalte țări din Uniunea Europeană. Deci nu este ceva deosebit în cazul României. Însă ceea ce contează, anticipațiile pentru anii următori de deficit bugetar. Aici va fi decizia. Un indicator important este ce se va întâmpla cu majorarea de pensii din septembrie, care poate duce la un deficit mare anul viitor. Însă, având în vedere semnalele date de guvern că vor lua măsuri ca deficitul bugetar să se încadreze în parametrii ceruți de agenție, cred că sunt șanse mai mari de 50% ca agenția să mențină ratingul. Iar guvernul a aprobat aseară memorandumul pentru programul de susținere a companiilor mari. Acestea vor beneficia de condiții similare cu cele ale IMM-urilor, a declarat ministrul finanțelor. Programul, care ar putea deveni operațional în cel mult o lună, va beneficia de garanții de 8 miliarde de lei. Sunt trei măsuri importante aprobate. O garanție în numele și contul statului pentru companiile afectate de pandemia COVID, care acoperă în proporție de maxim 90% necesarul de garantare pentru credite noi și credite acordate de către bănci comerciale pentru realizarea investițiilor și sau pentru susținerea activității curente a companiilor beneficiare, deci garantare de maxim 90% din credite. A doua măsură constă în acordarea de finanțări componentă de ajutor de stat în numele și contul statului pentru companii afectate de pandemia COVID în scopul realizării investițiilor și sau pentru susținerea activităților curente. Aici se vede clar că am învățat din experiența IMM Invest și vrem să cumulăm creditele de investiții cu cele de susținerea activității curente, de capital de lucru. Și a treia măsură constă în acordarea de produse cu componentă de minimis, respectiv compensarea dobânzii la credite în derulare, subvenționarea dobânzilor la credite noi și plafonarea plafoane de garantare cu componente de minimis pentru creditele de capital de lucru acordate de băncile comerciale. Și aici avem o subvenționare a dobânzii exact ca în sistemul minimis. Plafonul, așa cum a fost anunțat în ședința precedentă, plafonul este de 8 miliarde de lei cu un efect de multiplicare de aproape 28 de miliarde de lei în economie. Și un alt lucru important, cine sunt beneficiarii acestor produse. Sunt persoane juridice de drept privat înființate în baza legii societăților numărul 31 din 1990, republicată cu completările și modificările ulterioare,
se încadrează în categoria IMM, care au cifre de afaceri peste 20 de milioane de lei în anul 2019, sau se încadrează în categoria întreprinderilor mari? Și aici am adăugat încă o categorie de companii care au fost cumva lăsate în afară de programul IMM și de celelalte programe, companii care sunt întreprinderi, afiliate sau parteneri, care au peste 250 de angajați. Deci acum, prin acest program, cred că am cuprins cam toate companiile din România care pot să aibă acces la aceste credite de finanțare. Magazinele din mall-uri reclamă centrele comerciale care au cerut bani de chirie și pentru lunile în care au fost închise. Comercianții se plâng în același timp de pierderile uriașe pe care le-au suferit în perioada pandemiei și cer sprijinul guvernului. Dau drept exemplu modul în care s-au implicat autoritățile din alte state, unde chiriile au fost suspendate. Cei mai afectați sunt oricum micii antreprenori care au magazine în mall-uri, pentru că marile branduri au acorduri preferențiale, fiind considerate ancore care generează trafic. Retailerii au cerut sprijinul executivului, folosind drept argument situația dificilă a firmelor încărcate de cheltuieli, care ar putea intra în colaps și lăsa pe drumuri mii de angajați. Mai ales că unele mall-uri au continuat să emită facturi pentru chirii, fără să accepte amânarea plăților. Asta este situația. Situația, vă spun sincer, este disperată. Deci noi, în asociație, cum spuneam, avem foarte mulți retaileri și magazine. Chiar firme mari, cu istorie de 10-20 de ani în comerțul românesc, cu sute, cu mii de angajați, au probleme foarte mari datorită acestor chirii. Acum, ca să clarificăm, noi nu avem nimic cu mall-urile. Mall-urile au dreptul lor să factureze ce vor ei. Noi ne îndreptăm atenția sau rugămințile către dumneavoastră, către stat, către guvern, care trebuie într-un fel sau altul să rezolve această problemă. Tot către stat se îndreaptă și patronii de mall-uri, care cer deschiderea cât mai rapidă a tuturor spațiilor comerciale, majoritatea construite după investiții mari, pentru care încă sunt credite în derulare. Încasările noastre, cu toate că am facturat ce am facturat cu scadență întârziată, nu au acoperit costurile noastre de operare. Adică chiar dacă am stins lumina și am redus costurile de, nu știu, scărulante și cât ștergem pe jos și chestiile astea, ele nu au acoperit cheltuielile noastre. Deși noi suntem într-o situație similară, adică chiria din hipermarket, trei farmacii și ce au fost deschis, nu acoperă fluxul nostru de numerar lunar normal. Reprezentantul guvernului la discuție a promis că autoritățile vor încerca să găsească o soluție care să ajute atât patronii de mall-uri cât și retailerii. Nu vreau să fiu părtinitor, dar vă spun cinstit că bănuia cel mai mult mă interesează să am firmele în viață, să țin cei 200.000 de oameni angajați să-și vadă pâinea, să meargă mai departe. Nici nu vreau ca mărurile să plece. Adică nu sunt nebun să zic, domne, nu mă interesează cât ai cheltuit, 2 miliarde. Nu putem pleca. Da. Nici nu vreau, nici nu trebuie. Deci dacă mă întrebați pe mine, nu-mi doresc absolut deloc acest lucru. De asta și spun că sunt deschis 24 de ore în 24 să stăm de vorbă până găsim o soluție. Reprezentanții industriei de retail au menționat la discuțiile din Parlament că în România există 125 de mall-uri în care funcționează peste 20.000 de magazine, cu aproximativ 200.000 de angajați. Sunt exact 3 luni de când creditul Prima Casă s-a transformat în O Familie, O Casă. Programul a adus câteva schimbări importante. Printre acestea, introducerea unui plafon maxim pentru venituri, 4.500 de lei pentru cei fără copii și 7.000 de lei pentru cei care au copii sau minori în întreținere. Problema este că programul nu are norme de aplicare, așa că nu mai merge nici Prima Casă, nici noua variantă. Astăzi se mai finanțează prin Prima Casă, doar în situațiile în care clienții și-au făcut rezervare de fonduri în momente anterioare. Pe la final de februarie s-au alocat cele 2 miliarde de lei, fondurile aferente programului Prima Casă alocate pentru anul acesta, urmând ca în aprilie Parlamentul să adopte legea care schimba programul Prima Casă din varianta foarte cunoscută în varianta O Familie, O Casă, un program aproape identic, dar cu niște condiționări suplimentare, ceea ce duce acest tip de finanțare în zona mai degrabă socială. Modificările sunt coerente și în regulă. E anormal că încă nu sunt aplicate. Există și o subvenție pe care statul ar trebui să o plătească pentru anumite profile de clienți.
există probabilitatea, posibilitatea ca aceste norme să fie întârziate, tocmai pentru că odată intrat în vigoare, statul ar trebui să subvenționeze dobânda unor clienți și atunci înseamnă niște fonduri suplimentare care probabil n-au fost alocate, de fapt nu probabil, sigur nu au fost alocate în bugetul de stat. Și atunci de aici probabil complicațiile, dar aceste complicații fac ca niciunul dintre cele două variante de program să nu funcționeze. Compania Națională de Investiții își extinde activitatea. Guvernul a modificat statutul companiei pentru a extinde lucrările pe care le poate realiza. Acum compania va putea face de la școli și dispensare în mediul rural la drumuri de interes local. Ionel Dancă, șeful Cancelariei Premierului, spune că modificarea a fost făcută pentru a pregăti Compania Națională de Investiții pentru proiectele cu finanțare europeană din exercițiul financiar următor. Compania Națională de Investiții va putea extinde aria zonelor de lucrări pe care le poate desfășura de la unități de învățământ, de la instituții de învățământ de stat, cum era în prezent, la unități de învățământ de stat, cu alte cuvinte, nu numai instituții de învățământ superior, dar și unități de învățământ preuniversitar și în general unități școlare. De asemenea, Compania Națională de Investiții va putea derula lucrări pentru unități sanitare, nu numai în mediul urban, dar și în mediul rural. De asemenea, au fost introduse ca și programe de interes în cadrul acestei companii, drumurile de interes local și județean, și de asemenea au fost introduse lucrările pentru sisteme de epurare și alimentare cu apă. Sunt obiective de investiții pe care Compania Națională de Investiții, în urma adoptării acestui act normativ, le va putea derula cu finanțare din exercițiul financiar următor 2021-2027 și, în acest sens, Guvernul României pregătește și în această direcție toate măsurile necesare pentru ca în perioada următoare România să poată să acceseze și să deconteze fonduri europene extrem de necesare pentru dezvoltarea României. Iată că se văd șinele de tren imediat ce ieși din aeroportul internațional Henri Coandă, o imagine nouă care arată stadiul avansat al lucrărilor la linia de cale ferată, care ar trebui să asigure legătura rapidă cu gara de nord din București. Muncitorii au reușit să termine mai bine de jumătate din tronsonul de 3 km, care trebuie să lege aeroportul de tronsonul deja existent, astfel încât călătorii să nu mai fie nevoiți să meargă cu microbuzele până la tren. Urmează însă partea cea mai grea a proiectului, ridicarea podului peste DN1, etapă care trebuie parcursă înainte de finalul verii, când e termenul de finalizare a întregii lucrări. Marea provocare în acest moment îl reprezintă legătura dintre podul deja realizat de la limita cu DN1 până la terminalul Sosiri și podul realizat la nivel de structură de rezistență la limita zonei aflată în litigiu. Constructorii care se ocupă de legătura feroviară dintre aeroport și gara de nord spun că pandemia n-a salvat de o rușine, aceea de a întâmpina pe suporteri la campionatul european de fotbal cu 10 de ore pierdute în trafic, pentru că legătura feroviară nu avea cum să fie gata luna aceasta. Proiectul la final, cu un exercițiu mic de imaginație, va fi un viaduct de 1,5 km conectat în fața terminalului Sosiri, a aeroportului Otopeni. La sfârșitul, la finele podului, va fi o zonă de consolidare cu prefabricate pe o lungime de 900 de metri și zona de racordare la calea ferată propriu-zisă va fi de 600 de metri. După care trenul își va continua traseul până la gara de nord, într-un timp estimat pe tot traseul de aproape 19 minute. Aici este capătul de drum, cel puțin pentru momentul de față. Pentru constructor urmează o mare provocare să unească cele două zone, cea pe care ne aflăm și cu cea din depărtare. În schimb, va trebui să găsească soluții pentru a putea trece peste drumul național 1. Chiar dacă din punct de vedere al lucrărilor proiectul pare să fie pe drumul cel bun, problemele ar putea veni din exterior. Că s-a mutat
capla de atâta trepidație, luminatoarele astea sunt și ele prinse în niște chedere, probabil de la mișcare. Plouă acasă de acum. S-au deplasat și... Lucrările la podul care va traversa drumul național 1 se desfășoară la 10 metri de locuința femeii, care s-a adresat instanței și a cerut oprirea urgentă a lucrărilor. Toată această lucrare nu este autorizată, nu au autorizație de construire pe această bucată. Se lucrează ilegal aici și se lucrează evident cu încălcarea deciziilor instanțelor. Tot ceea ce vedeți aici este ilegal până în capătul celălalt. Oficialii spun că în zonă s-au făcut exproprieri, tocmai pentru a evita situații precum cea reclamată de femeie. Numai că aceasta nu a acceptat până acum oferta făcută de autorități. Noi avem autorizație de construire, deci lucrăm în legal. Am finalizat lucrările de relocare utilități și, după cum se vede, deja am început lucrările de foraj la ultimele trei pile. Costurile finale se ridică la aproape 400 de milioane de lei. În crize, multe afaceri și domenii se restructurează pentru că unele firme din piață nu fac față provocărilor și lasă locul liber. Iar în această situație, cei care se bucură de sprijin financiar de la guvernul propriu pot profita. Și evident ne gândim la China și la cât de dornic este statul chinez să pună mâna pe companii europene. Comisia Europeană pare pregătită să ia o poziție și să oprească aceste practici, iar pentru asta propune un nou set de măsuri. Uniunea Europeană este atentă la achizițiile de firme de către entități controlate de alte state. Nu vrea să lase companiile din blocul comunitar în mâinile altora pentru că asta ar putea influența mult politica pieței interne. Sunt discuții care, potrivit Financial Times, vor acutiza tensiunile dintre Occident și China, mai ales după ce statul chinez s-a arătat foarte dornic de a fi prezent pe piața europeană prin achiziții de firme. Astfel, reprezentanții de la Bruxelles pun piciorul în prag și vor să revizuiască reglementările, astfel încât să poată bloca preluările de companii europene de către entități rivale care beneficiază de subvenții acordate incorrect de guverne străine, potrivit Financial Times. De exemplu, sunt firme europene care nu au suficiente fonduri în această perioadă, iar companii concurente din Est, susținute de stat, pot oferi sprijin financiar în această perioadă, dar care apoi se transformă în control. Mai mult, Comisia vrea noi instrumente prin care să monitorizeze activitatea companiilor deținute sau susținute de state străine și care activează pe piața europeană. Această nouă politică a Uniunii ar însemna cel mai important pas al său pentru a contracara concurența incorrectă din partea Chinei, mai ales în contextul tensiunilor legate de Hong Kong. Comisia va evalua impactul subvențiilor acordate de guverne non-europene pentru companii care prin activitatea lor efectuează concurență în spațiul comunitar sau au distorsionat politica prețurilor în interiorul UE. La sfârșitul lunii iunie am putea vedea organizarea unui summit european cu participarea premierului chinez, ocazie pentru a tranșa din nou relațiile economice și politice. 565 de miliarde de dolari, cu atât au crescut averile miliardarilor americani în plină pandemie. Este o creștere însemnată de 19%, care a avut loc în doar 11 săptămâni. Numai în ultima săptămână, averile miliardarilor americani s-au mărit cu 79 de miliarde de dolari, potrivit unui raport citat de Reuters. Creșterea marilor averi vine însă într-un context dificil pentru Statele Unite. În aceeași perioadă, aproape 43 de milioane de americani au solicitat indemnizații pentru șomaj. În timpul celor 11 săptămâni, averea lui Jeff Bezos, fondatorul Amazon, a crescut cu peste 36 de miliarde de dolari, în timp ce averea lui Mark Zuckerberg, șeful Facebook, s-a majorat cu aproximativ 30 de miliarde. Și averea netă a miliardarului Elon Musk, directorul executiv al producătorului de automobile Tesla, a crescut cu 14,1 miliarde de dolari. La mai puțin de o săptămână de când a trimis în spațiu doi astronauți, SpaceX a efectuat o nouă lansare. 3, 2, 1, 0. Ignition. Lift off. Șaizeci de sateliți au fost trimiși în spațiu de compania lui Elon Musk, ce a folosit o rachetă utilizată până acum în alte patru lansări. Cea de acum are însă o particularitate. Unul dintre sateliți a fost proiectat să nu reflecte lumina solară, motivul pentru aceste obiecte par strălucitoare pe cer. E vorba de fapt de un test, fiindcă astronomii s-au plâns că tocmai această strălucire a sateliților îi deranjează în studierea Universului. Peste 480 de sateliți SpaceX au ajuns până acum în spațiu, doar o mică parte din
cei 12.000 pe care Musk vrea să-i folosească pentru a oferi internet de mare viteză, inclusiv în regiuni izolate de pe glob. Jurnalul economic ajunge acum la final. Eu sunt Ligia Muntanu și vă mulțumesc pentru atenție. În continuare vă așteaptă la știri Cătălin Nunu. Vă doresc o zi frumoasă!